Au prins și ploaia. Deci să trecem la festivitatea de premiere a concurenților de la categoria 3-5 ani. Da? Lăsăm locul un pic aici la podium și începem cu locul 3, Amalia Buceac. Aplauze pentru Amalia. Unde este Amalia? Hai să vedem pe scenă. Locul 3, Amalia Buceac. Bravo, Amalia! Încă o dată aplauze pentru Amalia. Iată, primul concurent care urcă pe podium în această zi. Locul 2, Nichitean Diana. Diana, locul 2, aplauze pentru Diana. Ia uitați, frumos tricoul campionilor. Bravo! Dragi spectatori, dragi părinți, în aplauzele dumneavoastră să-l primim pe câștigătorul probei de la categoria 3-5 ani, Gheorghiță Bogdan. Hai, Bogdane! Ia uitați! Gata, Bogdan, casca face totul. Turul Franței scrie pe tine clar. Felicitări! Tricoul e așa, cam pentru 18 ani, deci trebuie să mai vii vreo 15 ediții cu tricoul ăsta. Încă o dată, dovada faptului că nu contează cât ești de mic, valoarea nu are vârstă. Bravo, Bogdan! Ia uite, Bogdan și bicicleta, cu asta câștigi la ediția 5-a, o să vezi. Faceți fotografii. Aplauze, părinții trebuie să fie mândri, avem două fetițe, bravo, bravo copii, bravo că faceți sport. Felicitări! Bravo, vedeți? Avem și părinți fericiți. Bravo! Toți copiii au fost câștigători astăzi. Ăștia mici au participat și pe ploaie. Ați văzut? Nu i-au oprit nimic. Bravo! O să trecem la categoria junior 6-8 ani. Concurență mare și aici am avut. Și o să luăm cu medaliatul cu bronz, cum se spune în sport. Locul 3, Andrișan Victor. Bravo, Victor! Victor, ținută de ciclist adevărat. Bravo, Victor! Aplauze pentru Victor! Locul 2, Caunei Andrei. Bravo, Andrei! Aplauze pentru Andrei, ocupantul locului 2 și câștigătorul categoriei junior 6-8 ani, Danilă David. Bravo, David! Cred că a fost primul concurent, dacă nu mă înșel. Categoria junior 6-8 ani îl dă ca și câștigător pe Danilă David. Bravo, David!
Aplauze pentru cei de la categoria 6-8 ani. Trecem la categoria avansat. Categoria de vârstă 9-11 ani. Și începem cu ocupantul cele de-a treia trepte a podiumului, locul 3, Magopăț Albert. Magopăț Albert este? Și ceilalți participanți, ceilalți premiați, vă rog să nu plecați, la urmă să facem o fotografie de grup cu toți medaliații. Da? Cei care ați fost premiați până acum, să nu plecați, să rămâneți în continuare. Magopăț Albert este? Locul 2, Nichitean David. Haide, David. Deci vă rugăm cu participanți. Ceilalți copii, rămânem să facem o fotografie la un loc toți participanții, pentru că am avut parte de toate capriciile vremii și am dus-o până la capăt, toți sunteți câștigători. Locul 2, Nichitean David. Bravo, David. Aplaudați-l pe David. Câștigătorul categoriei avansat 9-11 ani, cine credeți că este? Cel care s-a rănit, Hârș Darius. Așa că el este dovada aceea faptului că sportul cere sacrificii. Da? Mai cu plâns, mai cu o julitură, dar iată că la locul întâi. Bravo, Darius! Aplauze pentru Darius, aplauze pentru ceilalți concurenți la această categorie. Deci vă repet, dragi părinți, dragi copii, să rămâneți la final toți pentru o fotografie, pentru că datorită lui Iulian avem această frumoasă competiție de ciclism și mă bucur să văd că ai dumneavoastră copii fac sport. Felicitări! Vine și locul 3 imediat, așa am înțeles, deci îl așteptăm și pe locul 3, să-l premiem, să-l aplaudăm, pentru că merită. A fost o categorie cu 40 de participanți, dacă nu mă înșel. Cred că a fost categoria cu cel mai mare număr de participanți. Magopăț, da? A ajuns Albert? Trecem la expert 12-14 ani. Pe Albert îl premiem după aia și oricum o să rămână să facă fotografii cu toată lumea. Trecem la expert 12-14 ani. Participare numeroasă și timp foarte, foarte bun. Cei mai buni timp. Aici a fost la mustață, la sutim, la mim. Toți concurenții au fost foarte, foarte bine pregătiți. Locul 3. Caunei Alex. Bravo, Alex! Eu vă spun unde s-a făcut diferența pe final, la jaloane din linie dreaptă. Unii ați forțat, alții ați venit mai încet. Toți ați fost foarte buni pe traseu. Timp foarte bun, foarte bun. Timp sub 14 secunde, mulți timp sub 14 secunde. Bravo, Alex! Să-l aplaudăm pe ocupantul locului 2 de această dată, Coca Robert. Locul 2, categoria expert 12-14 ani, Coca Robert. Da, să credeți, ia uitați-l pe Robert pe locul 2. Asta înseamnă să ai talent. Bravo, Robert! Aplauze pentru Robert, aplauze pentru Alex. Și câștigătorul de acestea a patra ediție a Cupei Micu Trialist, categoria expert 12-14 ani, este Hârș Denis Ștefan. Bravo, Denis!
Aplauze pentru cei de la 12-14 ani. Bravo! Bravo copii, felicitări! Mulțumim sponsorilor, mulțumim primăriei, mulțumim domnului primar că este alături de noi. Trecem la ultima categorie, Master 15-16 ani. Am avut 3 concurenți, departajați doar de timp și trecem la locul 3, Andrei Nicolaiciuc. Andrei, la podium. Bravo, Andrei! Bravo că faci sport în primul rând, să știi. Mai lăsăm calculatorul și mai mergem la biciclete. Nu uitați, v-am mai spus, Iulian a făcut ACS Sport Studio, asociație, vă puteți înscrie să faceți sport într-un mod organizat și cu un antrenor desăvârșit. Bravo! Locul 2, Ironiuc Răzvan. Hai, Răzvan! Deși ești mai mic, pentru că ai făcut circuitul la început, uite, ai mers și la marcă. Aplauze pentru Răzvan, el va prezenta circuitul, a fost și la cealaltă categorie de vârstă, tot cu timp foarte bun. Locul 1, Cristia Cosmin Ștefan. Bravo, Cosmin! Bravo, copii! Ia uite, ai primit o bicicletă frumoasă, așa ca pentru vârsta ta, să participi la următoarea ediție cu o bicicletă performantă. Felicitări! Dragi părinți, dragi copii, vă invit pe toți aici la o fotografie de grup. Copilașii, hai cu biciclete, fără biciclete, haideți la o fotografie cu Iulian. Haideți în zona podiumului aici la o fotografie. Și medaliații, cei care sunteți cu tricouri verzi, rămâneți acolo, urcați pe podium cei cu tricouri verzi și ceilalți în față să vă vadă toată lumea că ați participat astăzi la o frumoasă competiție de ciclism. Spectatori, cam în jumătate de oră, începem trialul, începem proba profesioniștilor. Vă rog să rămâneți în continuare pentru că veți vedea spectacol cu siguranță. O să încerc să fiu pe traseu lângă concurenți, să vă transmit la cald, să luăm pulsul. Știți foarte bine, data trecută a plouat și au fost condiții foarte, foarte proaste de concurs. Acum avem condiții bune, avem probe speciale care nu au mai fost până acum la Rădăuți și cu siguranță veți avea parte de spectacol.